Salutare tuturor, bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Alex3553, iar astăzi ne-am întors la al treilea episod de Survival pe serverul TerraCraft. Și avem aici, mergem direct în dungeon, de unde am luat toate chestiile alea bune. Acum mi-am făcut armură de diamond, nu mai am diamond-uri, chestii, mi-am aranjat inventarul. Mă rog, deci scrie, dacă intri în portal nu știu ce, deci vom merge pe un Ender Dragon până la dungeon. Vedeți? Uite ce șmecherie de cu spatele. Și și-a scos capul până cur. Vedeți ce șmecher rău. De ce are ăsta mai multă viață ca mine? Păi o să protestez. Băi, eu protestez că ăla are mai multă viață ca mine. Dragonul mătii. Bun, acum drumul, am mai trecut o dată pe aici, drumul este foarte lung, va lua foarte mult din episod, așa că doar o să trec peste el. Ok, și m-am întors, am ajuns la destinație. Și acum doar o să-i spargem pe fraieri. Atât, trebuie să-i spargem pe fraier, trebuie să-i spargem pe fraier, dar mai întâi găsim și după aia spargem. E mișto pentru că sunt spawnere, cum e ăla de aici, care spawnează porțiuni, adică pot să-mi o iau la propriu. Porțiuni de poison, pot să-mi iau porțiuni ca lumea. Amin. Bun, ajunge. Vedeți ce? Aici am mai fost odată, deci nu cred că o să se respawneze chestul acesta. Paci e nasol cu lava, să nu luăm fucking... Aici întotdeauna iau foc, nu știu de ce așa e făcut jocul, probabil să iei foc întotdeauna aici. Direct săritură pe un truplu șurub. Peste lavă, până lavă, nu contează, avem fire resistance, regeneration și ce căcaturi mai avem puse. Vom supraviețui, suntem niște luptători și vedeți căcații ăștia mici? Da. Ăștia, uitați, dau diamond-uri și săbii din astea. Vedeți? Bă, încerc să dai în mine, ai tupeu, bă, să dai în mine? Ai tupeu, mă? Du-te, mă, din zona asta cu foc să mi se ducă focul și era mai... Ai văzut ce tupeu a avut michitizul ăla să dea în mine, doamne fete. Acum că tot avem porțiune de strength sau de ce mai... Ăsta e Blaze. Spawner de Blaze, nu vreau, îmi plac. Nu-mi plac spawnerele de Blaze. Nu. Doar că nu-mi plac. Aici am mai fost, deci astea sunt rămășițe de la mine. Știți? Și am pățit, bă. Eu știu că ăștia lasă diamond-uri în urma lor. Mai era pe aici un loc în care îmi băga porțiuni la greu, dar nu mai văd, nu mai e pe aici, nu știu unde e. Mi s-a ars diamond-ul, să vezi ce în jur. Bă, aici sigur nu era, era undeva pe partea aia altă, bă. Știți, locul de vină, adică nu... Paci, parcă era pe aici. Știu că era un loc în care mai dădea niște porțiuni din astea magicale. Magical spell. Ai de capul meu. Nu mai am din astea magice porțiuni. Spraf. Mai am decât putere. Stai. Dar ce m-a spawnat direct de la final, bă, direct de pe final. Și nu-mi place. Prea mult. Foc. Michitizu s-a dus, baftă, baftă! De ce? Cine m-a lovit? Ce ai, mă, nu poți să sari, Zaleh Mac Dehbir. E gol. Nu trec pe aici, că mă bate. Nu, dai, mă.
Da, m-a lovit ce... Doamne. Doamne, fute-l-ai. Doamne, dacă am murit nu mi s-au păstrat itemele. Fute-l-ai de dungeon să-l fuți în gură. Hai de pula mea. Da, mi-a și pula. Facem ceva? Alta zi. Home. L-ai de dungeon să-l fut în gură. Protect. Fute-te, am breaking. Fute-l ar Dumnezeu să-l fută în gură. The dungeon. Fiu al dracu dacă nu mai merg. Mă întorc acolo cu mai mult tupeu. Mai am iron ceva, nu mai am iron. Iron aici l-a făcut iron, am pierdut și din aia. Doamne, de ce? Bă, de ce nu-mi convine? Dar asta e viața, este crudă, n-avem ce să-i facem. Îmi pare rău că am murit, nu știu de ce am murit. Trebuia să merg direct de acolo să plec. Numai să mă întorc. Să... Mamă, deci de ce nu înțeleg? De ce nu înțeleg? Nu, ceva e stricat. Dar, sincer să vă zic, cam atât pentru episodul de astăzi. Nu uitați să lăsați un like, un share și un subscribe. Sper că v-a plăcut episodul. În afară de partea în care am murit, aia sigur nu v-a plăcut. Voi încerca eu să reiau, să mai joc în dungeon pe acolo. Reiau tot ce am avut, diamond-uri și alea. Sper să reușesc asta. Ne vedem data viitoare. Pa!